Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta din momentul în care tu vezi acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Și avem numărul 1, piatra roșie, numărul 2, piatra albastră. Începem cu numărul 1, piatra roșie. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Hai să vedem așadar ce trebuie tu să știi, da? Care e situația în care te afli și ce urmează. Să vedem numărul 1. Simt aici multă pasiune la numărul 1. Multă pasiune, multă dorință de afirmare, o conexiune profundă cu planul fizic. Bun, aici văd multă teamă, da? Este o teamă de singurătate, de abandon. Simt energia unei persoane care se simte abandonată, da? Poate să fie și o despărțire recentă care a avut loc, sau faptul că, nu știu, te simți singur în doi. Pentru alții este acea senzație cum că nu apare persoana potrivită, parcă ți-e teamă că nu apare femeia potrivită, bărbatul potrivit. Dar mai văd totuși niște probleme de suflet aici, în unele cazuri. Doar că problemele astea simt eu că durează de ceva timp și țin de o lipsă de acțiune a cuiva, da? O neseriozitate. Pentru tine, pajul de spade, uite, ești foarte curios sau foarte curioasă să afli diferite lucruri. Văd aici multe discuții care au loc, discuții destul de dure, aș zice eu, sau ești într-o perioadă în care studiezi. Hai să vedem despre ce e vorba. Te interesezi, nu știu, în legătură cu o persoană sau încerci să te aperi de o persoană care te-a mai mințit, te-a mai trădat. Poate încerci să convingi o persoană de un anumit lucru sau ai pe cineva în jurul tău care îți pune tot felul de întrebări, care încearcă să-și găsească tot felul de scuze, tot felul de ieșiri din această situație. Pentru că eu văd clar o transformare mare care are loc aici pentru tine și această schimbare, da? Să știi că este benefică, da? Benefică. Este o energie așa ciudată pentru numărul 1. Este cineva care minte, cineva care nu-i sincer, care încearcă acolo să iasă, da, bine dintr-o situație. Pentru casa ta avem 5 de cupe, deci aici este ceva ce nu îți place, ceva ce nu-ți convine. Poate este vorba despre o situație care s-a petrecut în trecut și acum e ca și cum nu poți să lași trecutul în urmă sau plângi după niște cupe dărmate. Hai să vedem ce e cu toată situația asta. Îți pare rău, nu știu, fie că ai crezut cuvintele cuiva, fie aici este vorba despre o veste în casă și în familie, este o veste care nu prea place. Poate e cineva din trecut care revine cu niște mesaje și poate chiar acest aspect nu-ți convine. Cineva care vrea să te ajute sau poate ai de făcut un serviciu în casă, da? Ai de rezolvat ceva și poate nu ai chef, e ca și cum s-a stricat ceva în casă. Melancolie, tristețe, deci poate e cineva care suferă și care îți vine în vizită, pentru că văd pe cineva supărat. În curând, pentru tine, avem 6 de bâte, deci în curând mie ne apare o victorie pentru tine, o bucurie, un eveniment important care are loc, sau pur și simplu un moment în care ești lăudat, ești văzut bine. Hai să vedem despre ce este vorba în curând. Bun. Are legătură cu o petrecere, da? O petrecere. Deci poate ai o victorie la muncă sau poate este un eveniment important în jurul tău. Văd o bucurie mare, o petrecere, cineva care vrea să-ți vină în vizită, poate te duci tu undeva. În viitor,
5 de spade. Aici e o nedreptate pe care cineva o face în viitor. Deci cineva aici își urmărește propriul interes. Poate să fie vorba și despre un compromis, da, care revine aici în viața ta. În viitor, uite, văd o reuniune, te revezi cu cineva și e posibil să nu-ți placă modul în care persoana asta reacționează. Este cineva îndrăgostit, e cineva care ți aduce un cadou sau cineva care încearcă să te, să te convingă de un anumit lucru. Profită de o situație anume. Aici, uite, în viitor văd o scrisoare pe care o primești, poate de la o femeie căsătorită sau de la o prietenă, cineva care îți dă o veste. Și chestia asta nu-ți place. Este o femeie matură aici, care, uite, poate avea niște probleme. Ce nu știi tu, moartea, o legătură cu un scorpion, se pare că tu nu știi aici că ceva s-a finalizat, ceva s-a încheiat. Este vorba despre o persoană care trece prin niște transformări destul de mari. Hai să vedem despre ce este vorba. Numărul 1. Ce nu știi tu? O veste despre un sfârșit. Na. Fie este vorba despre faptul că cineva iese dintr-un blocaj, fie este vorba despre o persoană care se simte blocată, se simte la pământ, cineva suferă. Parcă e cineva care vrea să-ți facă un serviciu sau este cineva care vrea să-ți fie alături. Da? Poate cineva care are o problemă la muncă. Pe neașteptate, faetonul, pe neașteptate din nou mi-apare o victorie, o bucurie pentru tine. Mai văd și o legătură cu zodia Rac, dar vreau să clarificăm cartea. Boală și bărbat. Deci pe neașteptate afli despre o problemă a unui bărbat de la drum. Poate e o problemă a acestui bărbat sau poate are legătură cu un bărbat care are niște probleme de sănătate și care vine către tine, îți vine în casă. Ce o să te mire? 4 de monede. O să te mire faptul că cineva e foarte posesiv sau cineva nu vrea să plece. De asemenea, te poate mira faptul că tu vei reuși să devii mult mai stabil, vei reuși să rămâi sigur pe tine în această situație, dar poate să însemne și încăpățânarea cuiva de a renunța la un anumit lucru. Avem moartea și banii. Aoleu. Surpriza este că cineva nu vrea să renunțe la bani sau surpriza este despre cineva care trece prin niște schimbări majore din punct de vedere financiar. Ce o să te mire? Un prieten. Da? Poate are legătură cu o femeie. Poate este vorba de cineva care alege iubirea, poate asta o să te surprindă. Ori cineva care renunță la bani și alege iubirea, ori este o persoană care alege banii și preferă aici să fiți prieteni sau ceva de genul ăsta. Da, hai să vedem puțin și acest oracol ce spune. Și că trebuie să înveți.
Lasă-ți dragostea să-ți arate cum poți să înveți unul de la celălalt, deci cum puteți să învățați unul de la celălalt. Apoi avem testate, sau test. Puterile și slăbiciunile tale sunt testate în acest moment. Fii deschis să accepti ghidarea divină în relațiile tale. Așa zic îngerii. Hai să vedem și tarotul meu ce spune în legătură cu ce nu știi tu, ci cu sfârșitul ăsta. Lacrimi, deci cineva e tare înlăcrimat și bolnav. Da? Cineva are sufletul frânt. În legătură cu o surpriză. Deci aici cineva a avut parte de o surpriză. Ia să vedem noi. Sau cineva află de un sfârșit. Hai să vedem pe neașteptate, ci cu drumul ăsta. Cineva care are probleme cu o mașină sau la drum. Face un drum către medic. Da, e cineva care vrea să te revadă pe neașteptate. Este o persoană supărată, tristă. Și ce o să te mire în toată situația asta? Vreau și eu să mă clarific aici. Na, este o veste rea, da? Cineva care are niște probleme mari financiare, poate să fie. Proces și judecată. Deci aici o să te mire de faptul că fie auzi de o hotărâre judecătorească, fie este vorba despre deschiderea unui proces pentru unii. În alte cazuri e vorba de o hotărâre mare pe care cineva o ia privind banii. Este o persoană alături de care te simți bine. Hai să vedem acest oracol ce spune. Cineva aici învârte niște lucruri. Avem magie, blestem, soție, angajament. Deci aici parcă e ceva făcut. Poate e vorba de niște simțuri pe care le ai. Da? Și avem romantism, bucurie, cooperare, dar și un fel de ceartă, da? Un fel de concurență, mai văd aici pentru numărul 1. Cineva care face niște lucruri, e o persoană puțin vicleană aici, să știi. Na. Surpriza să știi că vine de la un bărbat matur. Și are legătură cu o supărare, o femeie matură și ceva valoros. Da? O sumă de bani sau ceva de genul acesta. O sumă de bani. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare și eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra albastră. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Hai să vedem ce spune tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem. Numărul 2, ce trebuie voi să știți. Hai să vedem. Ok, a ieșit primul mesaj, pajul de bâte, 3 de spade. Un drum aici pe care cineva îl face cu sufletul trist, are legătură și cu un moment în care vrei să lași în urmă ceva,
și spui gata, merg, îmi refac viața, mă simt bine, mă distrez. Ce văd aici este o persoană mai tânără sau o persoană care este imatură în modul său de a acționa. Da? E ca o nouă etapă în viața ta. Este un moment aici în care faci ceva nou, te duci către o etapă nouă. Pentru tine avem regina de bâte, o legătură pentru unii cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. Ai o prietenă, ai pe cineva care te susține, care te încurajează, îți spune cuvinte frumoase, glumește, încearcă să-ți ridice moralul. Dar în alte cazuri, uite, poate să fie energia ta dacă ești femeie. Și ce mai simt aici e o rivală în unele cazuri. Este și o rivală undeva. Hai să vedem ce este cu regina asta de bâte. Fie tu încerci să convingi pe cineva de un anumit lucru, fie este o persoană aici care încearcă să te convingă de ceva anume. Este o persoană disperată, este o persoană care nu vrea să piardă, cineva care se furișează, care găsește tot felul de motive doar să fie prin preajma ta. Sau poate tu ești acea persoană. O surpriză și cu închisoarea. Uite, poate tu ai făcut o surpriză cuiva, da? Surpriza asta a lăsat persoana asta destul de blocată. Da? Sau o surpriză pe care urmează să o ai de la o femeie. Și este o surpriză care la fel te va lăsa destul de surprins. Are legătură cu un hoț, cu o înșelăciune. Pentru casa ta, judecata. Aici, uite, se ia o decizie mare în casă, în familie. Poate te revezi cu niște oameni dragi ție, poate faci o ședință de familie și luați o hotărâre importantă. Ce mai văd este că poți să te revezi cu niște oameni din trecut, dar este clar aici un moment al adevărului, este un moment al judecății de apoi pentru tine, numărul 2. O știre, o veste importantă. Hai să vedem. Pentru casă. Este o persoană fidelă, poate este un prieten care vrea să te revadă, este o persoană sigură pe ea, fidelă, puțin supărată sau puțin supărat. Pentru femei este un bărbat care vrea să vă revadă sau cineva care vă intră în casă. Poate să fie o rudă, un prieten, dacă nu știți nimic de dragoste, iar pentru bărbați văd aici că vă revedeți cu un prieten sau cu o persoană dragă vouă și stați de vorbă. În curând, împărăteasa, o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. În curând văd aici o veste bună privind un proiect, o sarcină, un copil. Poate să fie și un moment în care te răsfeți, mergi undeva, îți cumperi ceva. Sau poți să intri în contact cu o femeie influentă, poate este șefa, poate este o femeie care are un proiect mare în desfășurare sau o femeie care are un copil, mai poate să fie. Uite, un copil. Poți să afli aici despre cineva, dacă urmează să aibă un copil, poate e o prietenă, cineva din jurul tău. De asemenea, văd aici că poți să primești o veste bună privind un proiect pe care tu îl ai. Da? Femeie cu un copil și un serviciu, nu știu. Ia să mai vedem o carte. Uite, și are legătură cu o problemă de sănătate. Deci aici cineva poate îți cere ajutorul. În viitor, 4 de bâte, deci o petrecere, numărul 2, un eveniment important, o zi de naștere, este o bucurie pe care o ai, celebrezi ceva, poate afli de cineva că urmează să aibă un copil, da? Și afli și de nuntă sau de botez, poate să fie și asta. 4 de bâte.
Conversație. Aici, deci în viitor, parcă mergi undeva la o ședință, la o adunare. Uite, căsătorie, speranță, uite, cineva care, nu știu, poate îți face o propunere de dragoste, o propunere de căsătorie. Sau așa cum am zis, primești o invitație undeva. Ia uite, e un cadou de nuntă sau e un cadou pe care cineva vrea să ți-l ofere. E ceva valoros, cineva care își pune totul pe masă, în fața ta. Ce nu știi tu? 8 de monede. Deci tu nu știi aici că cineva lucrează intens la ceva anume, dar lucrează pe cont propriu. Poate tu nu știi despre faptul că cineva vrea să repare o anumită situație în care sunteți sau este ceva ce se pregătește la muncă. Aoleu. Cineva aici lucrează cu tot sufletul să repare un dezastru care s-a întâmplat. Da? Sau poate tu nu știi că cineva are niște probleme mari la muncă. Mai poate să fie. Poate să fie și o pierdere mare financiară sau o problemă mare a cuiva. Șefa, cineva are o problemă. Ca un dezastru aici, nu știu. Ceva ce se distruge. Și are legătură, uite, cu un bărbat matur sau este un bărbat care a pierdut ceva. Poate să vorba despre un văduv sau despre o persoană cu experiență de viață asumată, da? Sau este vorba despre o instituție, o firmă, ceva cu nume masculin. Aici e o problemă mare. Pe neașteptate, asul de monede. Un nou început, o ofertă pe care o primești, o dovadă fizică, palpabilă, pe care cineva ți-o oferă aici. Și hai să vedem, poate e un cadou, așa cum am spus aici. Uite, o nouă casă, un nou loc în care mergi, un prieten care vine și ți aduce ceva, dar are legătură și cu o transformare. Pe neașteptate, nu știu, cineva, e ca și cum spuneai, să terminăm prietenia și să deschidem altceva sau poate rămâi surprins de un gest frumos pe care un prieten sau cineva drag îl face către tine. Este ceva legat de dragoste. Și ce o să te mire? Asul de bâte. Deci aici pentru tine eu văd noi începuturi. Asul de bâte spune despre o speranță mare pe care o ai, despre o nouă activitate pe care o faci, o flacără care se reaprinde într-o relație, dar și un nou mod prin care cineva acționează. Cineva și îmi pune aici noi reguli. Noi reguli. Uite. Ce o să te mire sunt niște mesaje, da, pe care cineva ți le dă. Este o persoană foarte sigură pe ea, serioasă, asumată. Pentru cei singuri, uite, poate să apară cineva nou. Da? Sau este o persoană în jurul tău care începe să fie mult mai încrezătoare în forțele proprii, care începe să acționeze. Hai să vedem. Uite, am luat din greșeală cartea asta, ci că eliberează-te. Cineva trebuie să preia controlul înapoi asupra vieții sale. Hai să vedem ce nu știi tu aici, că e o problemă tare mare pe care cineva o are în jurul tău. E ceva, deci are o problemă mare persoana asta în casă, în familie, sau este o problemă legată și de o instituție publică. Persoană tare curioasă. Proces și judecată. Aici e destul de ciudat. Deci proces și judecată avem aici. Poate cineva trece printr-o împărțire a unei moșteniri, cineva
are parte de o nedreptate la muncă, dar ți-am zis, e vorba de un bărbat. Hai să vedem pe neașteptate ce e cu sfârșitul ăsta. Pe neașteptate, un conflict, da, se blochează. Deci un conflict se blochează și mi-apare că vei reuși ce gândești. Cineva pune gata, stop, blocăm un conflict. Sau îți vine cineva în vizită și, nu știu, nu te mai cerți cu o persoană. Să vedem ce o să te mire. Un cadou pe care îl primești. Este un cadou mare. Și ți-am zis eu că are legătură aici cu un nou început. Da, un cadou în legătură cu o dragoste. Deci poate e cineva care îți poartă o dragoste sinceră, dar este o persoană care e puțin și vicleană. Fie este o persoană inteligentă, deci cineva care vrea să-ți facă o surpriză, fie este o persoană care, nu știu, afli că te-a înșelat, că a trădat sau ceva de genul ăsta. Hai să vedem și oracolul ăsta ce spune. Deci se găsește o soluție aici pentru tine. Soluția aceasta ține de un adevăr pe care îl afli sau despre un moment în care lucrurile se clarifică foarte mult în viața ta. Și avem succes, mândrie, oportunități, casă. Deci, aici este cineva care fie îți vine în casă, fie este un prieten de-al tău care ia o hotărâre importantă. Da? Pentru că, uite, tu aici urmează să primești și niște mesaje care, zic eu, că te vor surprinde destul de mult. Și cu ce au legătură mesajele? Cu cineva care are foarte multă putere, cineva care vrea să închidă ceva, să deschidă o altă etapă și să lupte. Da? Poate cineva îți povestește despre niște provocări pe care le întâmpină. Da. Și să vedem și îngerii, numărul 2. A avea o legătură sensibilă, emoțională, este important. Și apoi avem recunoaștere. Divinitatea te va ajuta să recunoști semnele și miracolele. Onorează-ți persoana iubită și notează că relația ta devine mai puternică. Deci aici este un moment poate delicat, da, prin care treci împreună cu cineva. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc pentru că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uita că dacă vrei și tu o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare. Te îmbrăcișez și să ne revedem cu bine și data viitoare, o zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc.